Suntem o instituție unică în comuna Bubuieci. Suntem școală de circumscripție, deoarece la liceul nostru vin copiii din satul Bâc și din satul Humulești. În școală acum avem peste 1175 de copii, din care cauză activăm în 2 schimburi. Acești copii sunt îndrumați de către 71 de cadre didactice și manageriale. Prin școala noastră a trecut multe generații de absolvenți care pe parcurs s-au afirmat în diferite domenii. Suntem o școală orientată spre modernizare, dar ținem de valorile moral-spirituale spre tradiție. Toată activitatea colectivului instituției noastre este orientată spre îmbunătățirea calității procesului educațional, un proces educațional de calitate și vrem ca fiecare copil din comuna Bubuieci care vine la noi instituție să aibă un loc și să devină un om, un cetățean demn pentru comuna noastră. Liceul nostru poartă cu mândrie numele logofătului Toader Bubuioc, deoarece istoria satului este strâns legată de istoria întregului neam românesc. Școala profesională din comuna Bubuieci este o școală cu tradiții și o cultură organizațională cu specific educațional. La moment, școala pregătește bucătari, cofetari, specialiști în comerț, vânzători, consultanți și controlori casieri și avem și 2 meserii frumoase din domeniul agricultură, peisagist floricultor și apicultor. Anual, școala profesională din Bubuieci absolvesc peste 70 de specialiști în domeniul alimentar. O mare parte din ei rămân angajați în câmpul muncii, au salarii motivate, cresc în carieră și sunt foarte mulțumiți de alegerea lor. Creăm condiții optime pentru fiecare beneficiar, asigurăm calitatea procesului educațional, avem meserii cotate pe piața muncii unde puteți munci, învăța și totodată câștiga. Bine ați venit la grădinița de copii numărul 1 din comuna Bubuieci. Este o instituție cu o istorie bogată. A fost înființată în 1969. A fost prima instituție de un format și așa de mare și modern, pentru că până atunci era o filială de grădiniță micuță undeva în sat. Iar primăvara 1969 a fost o primăvară într-adevăr cu impact istoric mai frumos, mai mare, pentru că s-a deschis această instituție și mulți copii din localitatea noastră au pășit pragul grădiniței de copii, numărul 104 pe atunci. Sunt și eu absolventa grădiniței de copii numărul 1 din comuna Bubuieci. Mă mândresc cu faptul dat. Pentru mine este o onoare că am început să cultiv și eu, să promovez educația în comuna mea, în comuna Bubuieci. Un copil are nevoie de a fi cizelat de la vârsta preșcolară. Copiii reprezintă acea lădiță care are nevoie de o cheiță în care să-i găsească acele metode de lucru pentru a-i da aripi pentru un viitor mai bun. A doua grădiniță din comuna Bubuieci a fost fondată în anul 1984. La moment frecventează grădinița 193 de copii. Și eu am fost copil care a frecventat această grădiniță și părerea mea că a fost necesar să se construiască o a doua grădiniță din motiv că satul s-a mărit, natalitatea crește și în permanență copiii au nevoie de a merge la o grădiniță, de a fi instituționalizați și a fi pregătiți pentru școală. Prin anii 90, poate un pic mai devreme sau mai târziu, a fost problemă că erau foarte puțini copii în sat și doamnele educatoare erau nevoite să meargă prin sat, să discute cu părinții ca să aducă copii, să cheme copiii la grădiniță. Acum, în schimb, avem înscriși în lista de așteptare, avem sute de copii pe care nu îi putem lua odată într-un singur an, dar îi luăm treptat pe parcursul a 2 ani, o vârstă ca să nimerească la grădiniță.